Crezi că e la tine! Vai, alô. Ia uite cot în cap, băi! Ia da cu cotul, băi! Bă, prostul, băi! Ia da cu cotul, băi! A dat toleranță la faul mai mult. Mario, cum e Mario, nu face greșit. Uite, trei dracu la suși înapoi unde ai stat. Uite la gogoașă, la gogoașă dacă poți. Hai pe Tăscu! Bravo, băi! Mișto, dacă e bună, ca să ridică un cuvânt. Frumoasă fază! Ia vezi! Haide! Nu mai treci! Băi, nu mai treci! Marca, Dencule! Haide! Haide! Du-te, du-te! Cine stă? Scoate un pic, scoate! Bravo! Deschide în patru. Am văzut după cum se duce cu ea, n-avea control pe mine. Băi, Dețule! Stă-bă, fost bun! Haide, haide, hai cu Petre! Cipene, trimite pe Leonard aici, să-i montare! Leonard, vino aici! Acolo, tu pare, e perfect acolo! Tu asta aș fi! Ce a făcut, mă? I-a dat cu cotul în bot. Da, bă, Gavrilă, gata! Băi, Gavrilă, gata! Dacă vă da pun. Sunt record, da, dar nu e normal. E din pauza arbitrului, fiindcă n-a fluierat cum trebuie. Ce e de la lăsat, că n-a știut de capul lui, uite. Aolo, ce bine a suflat. Bravo, Veli. I-a luat un cam dispară cu ei, bă. Ce-a făcut? S-a lovit în lantul acolo, ce-a făcut măcați? A căzut unul de bătrân. Ha? A căzut de bătrân ăla. E de-al lui. Stai să puteți să-l lovit. Agresiv-ul joacă ăștia, nu știu. Cine a văzut până cu 8 alții? L-a spus, Mario, să nu intri în clinci, bă, lasă, nu e mică. I-a lovit, da. Minge la arbitru. Ăsta e terminat ăsta. A atins, auzi, trebuia să plece cu ea.
Asta stă bine pe acolo. Păi să vede cum ai tras burta, ce dracu, mă, nu vedem poză, ce dracu vorbim. Cât am? Nu vezi că ai tras burta. Ce vârstă au copiii? 2010 sunt 2010? și 2011. Da, nu, așa, pe teren, ce vârstă? 13 ani. 2010 înseamnă 2010. E așa un cerc. Mai mare ca tine, cu un an și ceva. Dar bate frumos. Cam dur. Mai bine ochi din unde arătai. Dar se joacă, sunt bărbății. Da, da, băi, ăsta așa e, băi. Du-te cu capul. Haide, haide, tut. Mută-te, bă, Petre. Eu nu vreau să vreau să joc, mai în atac așa. Se duce la antrenament, La fiecare meci la muncă. eu am plecat la lider când vreau să fac lider, fără antrenament nu pot să fac totul vânzare. Coară, Tipene. Ăștia au mulțumiți. Vedeați, antrenament. Este bine. Eu cu tine. Eu zic că nu Haide, uite. Mută-te, mă, ia uite stânga, Leonard. Bravo, bă. Bine, Tudor. Eu n-am vrut să se desfacă niciodată și de atât n-am. Să mai zic mai lege, mă dea două ori să mă schimbe de copii. Nu știu, eu am jucat cu noi, uite, am trimis poze acolo. Ai văzut poze când am jucat? Iată, ne vezi că n-ai pe nimeni, vezi Da, la și câte nu un mai pic. e fundașie, vezi? Nu mai sunt fundașie. De la plus foarte când l-au întors, și eu odată când ești la data fac. La diplomici, da. Hai, Chirile, bravo, David, noi! Du-te, urcă toți! Hai, urcă! Mingea a doua, cine vine? Direct! Vine! I-a sărit pe amândoi. Păi moale, mă, asta e ușoară rău. Umflați, opriți să umflați Nu, bine. măi, nu e moale în sensul ăla. Adică e ușoară rău. Volei. Da, ce de voi? Puteți să vezi cum ține mâna? Haide, Rezi! Nu mai de-asta știi să faci. Din ăla ce a luat de Mă, ce trebuie de minge. Hai, Petre, singur! Bravo, băi! Bravo, Raulică! Haide, hai, Dominte! Hai, Dominte! La grupa mai mică. Era aia mai mică. Cristian! Înseamnă mai mic e al lui Cezar, nu? Hai, Leonard! Înseamnă că și castraveții se Drepturi aici! Haide, aici am ce scris! Vine!
E frumos, bravo. Bravo, Alexei. Vezi mai bine fără lateral, nu? Nu deschizi pereți. Da, mai bine? Aici măcar ai câștigă nu. Salută mai bine. Ăsta măcar e ultimul. Galben. Uite, sigur. Gol, mă. 11 metri. Alexei, pleacă-te lângă, așa concentrăm acolo. Sunt căzut doi, mă, dracu. Nu, că pe ăla trebuie să-l scoate, nu mai poți să joci. Cine e căzut acolo nu mai joacă. Să lovim ăștia. S-a lovit rău. Ăla e lovit rău, ăla nu mai stă tăret. Ăla și cu ăla mare. Da, n-al nostru îl scoate, bă, nu mai poți să joci cu el. De ce? Păi el l-a lovit ăla. Ăla l-a lovit care a căzut, celălalt s-a lovit de el și a căzut acolo. Dar cine ești? Nu văd ce. Ăla nu mai joacă. Nu mai poți să joci. Hai mă, Doamne ajută. Cu Tudorică erau. Mi se pare mult mai mic. Mi s-a părut un faultar rău. Țipase la ceva rău. Dar nu se vedea, era mai mic pără. Am zis aproximat. Mi-ar place să te văd pe jos. Olha, mă, după ia, gol. S-a schimbat portarul, hai. Ai văzut? Adică? Tu știai că a schimbat portarul? Ai văzut cum s-a întâmplat asta? Este portarul ăsta. Cum s-a intrat și la ție, adică așa. Dai seama. Nu? E ori mai gras? Foarte mult s-au jucat. Bună rău de tot, Deci foarte. ei nu știe. Ăla e de vină, centru. De centru ei, dacă nu lucruri, îl chema acum. Jucăm fotbal. Nu, chiar deloc? Trebuia să le dea faulturile de la început. Da, dacă dea fault de la început. Nu face uite. Hai, rupe, bate fața lui, ia la care, haide! Ăla e gol! Bravo, băi, copii! Nu s-au fac acolo, mă rei? Hai, să mai bala. Dacă o respingea de acolo, ia uite, de acolo, nu o respingi în față, o respingi un pic într-o parte, știi? Dacă o respingi în față, din ăla. Asta Nicu, ai fost beneficiul de ăla care a stat cu mare lacul acolo. Asta e șmecherea la portară, nu o respingi în față. Bravo, Zantirescu! Respingi în lateral, nu prea poți să vede, închide unghiile. Mai greu să dai gol dintr-o parte. Haide, mă, dintr-o, mai gândește, intră în el. Intră în el. Adu-i și... Mai decât, mamă, ce mai frumos să rând, mai gândit la, nu? Acolo ai traversire, da? Ia mă, dă-i-o direct, pleacă! Luptă-te, bă, cu el! David! Hai, haide! Hai, pistole, că n-are voie! A dat-o Iulia. Urcă-mă acolo, te! Și ăla dă pe lângă. Și direct, Tudor! Și gol. Așa, foarte bine.
Nu se pare, trebuie să faci până în tot. Haide, haide! Eu te gândesc numai, Direct cu pare! eu tot timpul e numai, doar deschide cu mine. Văd fază. Bane, Fredo! Scapă de noi să ce la bătut? Văd fază. De pasă. Să știi. Hai, haide! Haide, mă, Petre, iau singur! Tu până-ți! Bravo! Foarte mult. Am ținut toate părțile, am unul la ăștia. Știi că la grupurile mari de fotbal există o chestie în care bagi mingea și îți trage la poartă singur. Cu starta, da, tot de la ca la mingele de tenis de... Nu, și de fotbal. Ia vezi? Edi! Uite de acolo! Bravo, Spiri! Ia uite, i-a pus-o direct. Bravo, frumos! Dacă te dăm dacă îl făcut, te dăm foarte trecea piperul prin fața ta. Când vezi că vine falul la N-ai intrat să le lăsă. Intra bine, dar mare este ca să Dar poate să sară mingea, mă, așa. se ferește de ea. Mă, te feri de ea, mă! Am mai dat eu globul ăsta, dar... Haide, haide! Bine! Bravo! Dă-i mai repede! Asi, rămâi! Hai, du-te! Du-te la poartă! Haide, bă, că nu iese! Hai cu bani! Haide, haide acolo, haide, Lisbeth! Direct, direct! La o masă. Bravo, portar. Dai drum! Spere!
Și că rămas singur, care rămas din toată. Bravo, Luca, așa mă fac. Direct, direct, vino aici. Nu poți străină. Ia uite, Mice, e la noi. Rămas bate, jumătate liber. Eu cred că mi-l amintesc când avea părul așa, ce regăla și era așa, să mă atruzare. Să mă duc la mine. Nu, are altă... Nu te uita la Mice. Atunci scurt acum. Dar nici chiar așa fac. Mai lăsați-mă să facă preluare, băi. Luca, hai. Ăla-i, mă. Bravo. Mingea a doua aici. Hai, hai. Finalizează! Bravo, băi! Era aia prea în bani. Păi de-aia Ce-a fost cineva că se ducă la picioare? Vezi? legea vertical, toată o să vină. Chiar m-am gândit, că asta ăla e. Dar aia m-am gândit acum, tu știi când mi-a trecut flash-ul ăsta prin... Deci n-am spus că m-am gândit așa din... Să știi cum făceam. Mamă! Gata. Mi-a dat la picioare, dar... Mai atent, mai atent! Unde a dat? Săracul. Dar genunchi a dat, mă? Nu, Jos. nu l-a lovit rău, dar a pușit-o. Chiar n-a vrut și el, dar asta are cunoscut. Da, păi să vede să leagă A cu dat la copilul. minge, dar a dat... Dar a dat în protecție, da? Nu, a dat gheată în gheată. Da, iată, de-aia s-a auzit. De-aia s-a auzit tot Tocul așa. Mamă, cum s-a auzit și că a dat cu toporul. Mergi Maria la totale, de-aia. Da, uite cât de excelent. Așa! Nu-ți dozează, își dozează de care a făcut. Are... Da, face lucruri bine cu aia. Da, pe bune. Bravo, mută-te în stânga, ai ăsta, dă-i-o! Greșeală, greșeală! Și aici, De marcă de Luca. Nu la mare rău. ieși în el, nu mai lasă! Vreau să cear imagine așa, să văd să-mi încerc acolo, pe raza lui. Da. Are gâște, are lebede. Gata, mă, să-i place acolo, nu zice să meargă acasă. Să plic eu, că nu-i place acolo. Hai că tu. Nu are treabă. Aseară în parc ce făcea? Te juca pe alea pe acolo cu... Da, a fost că erau închise cu Că din la club. Da, a fost în centru vechi. N-a fost? Ba da. De ce gândești că nu mai am așa? Nu vrea, nu tot fac bine. Da? Iată, ia să-i... Am mai fost o dată când nu l-aveam noi cu stavistul și... Na. Acum să vedem când și cum. Am făcut 5 Am făcut... Dori aici, marcaj! Ne ține aminte. Pe 16! Nu știu cum mai ala că l-a făcut, că am făcut 5 Dai seama. Era luminat. Multe cuvuri au fost în fizică la lumină. Abia s-au venit. Ieși în el! Haide, piticule, hai, piticule! Haide, Nicopeni, haide!
Aoleu, a dat-o liber. Vezi că ca și el, Păi a dat-o ăla el. Nu e, a fost, n-am mai zis nimic. Bravo, Denis, că era offside ăla, bravo! Hai să vă jucăm, băi! Așteaptă! Nu, dar acum nu sunt de ia unul să nu mai dai. Nu să nu se face. Vine să nu știu, dacă nu știu, am fost toate la meciurile și am găsit unii care nu i-au făcut. Gol. Bă, bravo, portar! Da, ăsta n-a fost alba aia. Nici umăr la umăr, mai găsit că l-a s-a aruncat în fața lui. Bă, ăsta e chiar un rău arbitru ăsta, mă, de ce nu dă? Ce trebuie, nu dă? Ce și ăsta, a bușit? Ceva sub el. Și joacă Risipeanu, băi! Aici, vino Risipeanu aici! Bagă-l aici bine! Schimbă-te la tenis, mai repede, Ionita, vrei să-i zicești? Ia uite Risipeanu! Gazela asta. Hai, pleacă! Nu, i-a schimbat și pe aia. Schimbați, nu mai e ea, mai e numis. Nu, a rămas încă ăla care face gărgete. A schimbat și portarul. Nu, eu n-am schimbat, nu n-am schimbat. Uite acolo, băi, uite acolo. Portarul, zic, Portarul, da. care țipa cum trebuie, regulamentar. Deci trebuie să rea ăștia bătării. Joacă Risipeanu, mai repede! Da. Da, nu s-a ocupat cu noi. Gata,